Hei, salut și bun venit la un nou episod de Minecraft. Hai să vedem ce putem să facem astăzi. Ultima dată am rămas să ne facem casa și astăzi și în episodul de astăzi o să continuăm. Ok, deci să terminăm acoperișul. Am început la el. Hai să luăm, avem nu, hai să ne facem târnacopă. Ok, îl avem, mi se pare că l-avem. Da, avem aici, hai că luăm pe asta. Luăm și mai aici astea. Ok, și ne facem totul aici. Ok, putem și noi lemnul ăsta ca să ne urcăm din nou sus. Hai să luăm unde este aici. Aici punem asta. Ok. Ok. Așa. Am. Ok, cred că o să trebuiască să dăm la loc. Da. Greșeală. Unde este? Așa, îl tem pe ăsta. Apoi ne băgăm puțin mai pe margine și merge? Nu merge. Uite, așa. Iar. Serios. Ia. Nu știu cum să fac. Aș face așa. Dacă nu merge. Așa. Nu. Nu știu cum să fac. Uite. Uite așa. Așa. Ok. Așa. Punem în partea asta. Gata. Hai. Așa. Așa. Mai punem aici și așa. Nu mai avem, nu? Da, nu mai avem. Ok, să luăm asta de aici, că mai ne rămas aici. Îl luăm. Hai că mai avem încă una. Hai că după aia mai mergem să o facem. Așa. Gata. Ok, ne s-a făcut și nouă aici. Să luăm, avem și noi semințe, avem. Ok, să plantăm la loc. O să ce să fac eu? Hai că las puțin partea de sus și fac ușile. Mai avem, noi mai avem. Avem pe tot. Și facem două uși. Ok, cred că am făcut mai multe. Am făcut 6. Ok. Așa. Astea le punem aici. Pardon, ce vreau eu să fac. Nu. Asta le punem înapoi în cufăr. Că poate mai avem nevoie de ele. Avem o lopată, da, avem. Mergem să luăm astea nisip ca să facem, nu știu dacă sparg aici. Ok, să ne facem geamuri. Ia. Ok, sper să... Ok. Uite că mai putem să tăiem acolo. Ok, cât am luat? Am luat 7. Bine. Credeți că mi-ajunge? Nu, mai aș lua.
Ok. Mergem pe aici. Și mai era un puțin de aici. Așa. Bun, a făcut. Avem cărbune. Ok. Acum, cât timp așteptăm? Hai să mai facem câteva scări. Nu vreau să fac acoperișul așa foarte bun. Dar, hai, să zicem. Ok, unde este? Aici. Ne urcăm aici. Așa, și hai să începem. Ia, dacă fac eu asta, cred că o să fie mai ușor de pus gările, cred. Acoperiș, pardon. Sper, nu știu. Uite așa. Ok. Ne punem așa și mai furca aici. Așa. La fix și mai punem încă un rând așa pe jos, ca să fie. Hai să mai facem câteva. Am făcut tot 12, trebuie să ne urcăm din nou. Sau nu cred că e nevoie să ne urcăm. Să luăm toporul, unde? De aici. Tăiem lemnul și punem în continuare. Ok, hai că vine nota, hai să ne culcăm și noi. Că de asta este patul. Ok. Mergem aici și facem în continuare. Să nu uităm de craterul ăsta. Pune și noi de ăsta. Așa. Mai avem 5 bucăți. Hai. Așa. Așa. Ia. Nu, la final mă uit cum a ieșit, să văd cum a ieșit. Da, eu o să-l pun greșit pe ăsta. Hai, frate. Unde este? Aici. Hai să îl punem. Ok, cred că am făcut geam. Sau, cred că s-au făcut geamurile. 18 bucăți. Sau aș face alt tip de geam. Ia. Mult. Așa, unde este? 32. Ne ajunge. Și fac așa. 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 Mai avem pe partea asta și partea din față. Pe dacă mai ne rămâne timp, facem și partea și terminăm acoperișul. Așa. Aici. Fac așa. Nu avem. Hai să mai facem atunci. Unde este? Mai avem geamuri? Mai avem 5. Hai că mâine să mai făcut aici încă 5 și avem 10. Hai, unde? Aici. Ok.
unde este aici și punem așa, așa. Acum cred că se vede cât de cât decent. Mai trebuie să... Ia, hai că arată bine. Luăm și noi lemnul ăsta. Așa că nu o să mai avem nevoie de el. Dar acum să ne facem o scări. Na, cred că așa. Și mai ne facem 8 scări. Unde mă sunt? Aici. Așa, punem în partea asta, uite așa. Ok, deci tăiem frunzele astea. Ok, mai ne-a rămas partea de acolo, cred că... Ia, mai avem lemn, sper că mai avem. Ia. Hai că mai avem încă 4 bucăți. Și cam atât. Nu știu ce zicem. 4 bucăți cu 5. Hai că poate ne ajunge și îl terminăm. Na, trebuie. Acum mai ajunge. Ok, avem pe aici. Serios? Unde este toporul? Așa. Punem și aici, așa, așa. Ai încă 7 bucăți. Hai că... fix. Și mai am de făcut câteva sus și cred că terminăm și noi. Hai. Unde este? Unde este? Serios? Serios? Fix de o bucată mai am nevoie. Hai că merg să iau puțin lemnul ăsta. Ok. Hai că mergem. Să facem și noi încă o... Uite un cap. Nu trebuie așa ca să călăresc, dar n-am timp. N-am ce să fac așa. Nu este aici. Încă nu ieșim pe partea asta aici. Unde este? Uite. Aici. Așa. Nu-mi place. Nu știu. Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. Nu-mi place. Ăsta a fost și episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne revedem data viitoare. Pa, pa, pa!